straight your hand. Aceasta a fost atmosfera din imediata vecinătate a Palatului Parlamentului. Sute de practicanți yoga au venit să se încarce cu energie pozitivă, în timp ce liderii partidelor politice se certau pe marginea moțiunii de cenzură. Tumultul parlamentar a fost resimțit și de maestri spirituali chemați să țină cursuri în parc. After this, in the session, we will do some chanting for this energy into positive. And maybe then in Parliament, whatever is happening, I don't know actually. But maybe that is good for the government, good for the country. I always recommended all the politicians, in fact, to do some pranayam, yoga and meditation, and then you can see the growth of this. În timp ce în Palatul Parlamentului s-au adunat emoțiile negative, o tensiune puternică și iată o criză politică, la 2 pași de parlamentari, acest grup de practicanți de yoga încearcă să transmită în jur emoțiile lor pozitive. Poate că alta ar fi fost situația politică a României dacă printre acești oameni s-ar fi aflat și politicieni. Evenimentul este patronat de Ambasada Indiei în România, care și-ar fi dorit să organizeze ziua yoga mult mai aproape de parlamentari. What we propose is that, what we would like to have is that next time we'd have this event inside the parliament. It is not that the vibrations will come from the parliament to the yoga, it is the other way around. Yogic vibrations should enter the parliament. Până la prânz, cel puțin 400 de persoane au participat la clasele de yoga din Parcul Izvor. Spre seară, organizatorii le-au pregătit o întâlnire cu ambasadorul onorific al yoga în România, cântăreața Loredana Groza. Un eveniment asemănător se va desfășura și la Tuzla, începând cu 29 iunie.